România este un adevărat coșmar pentru copiii bolnavi de atrofie musculară spinală. Țara noastră nu are un program de screening, astfel încât boala să poată fi depistată la timp și să nu se ajungă la probleme grave, paralizie, probleme de respirație sau chiar deces. În plus, niciun spital de stat din România nu are un centru de testare genetică pentru nou-născuți, singurul centru existent fiind în sistemul medical privat. Am scris numele fratele meu, stai că nu se... Aici sunt niște semne de ale mele. Ștefan are 7 ani și a fost diagnosticat cu atrofie musculară spinală când avea doar 1 an și 2 luni. Acum vrea să devină jandarm pentru a proteja oamenii. Ce-ți place ție cel mai mult să faci, Ștefan? Să mă joc cu prietenii. Ție ce materie îți place cel mai mult? Matematica. Matematica îți place? De ce îți place matematica? Pentru că îmi plac adunările, scăderile. Atrofia musculară spinală este o boală genetică care le refuză copiilor dreptul la o viață normală. Dacă ar fi depistată la timp, ar putea fi prevenite formele grave, inclusiv decesul. Din păcate, România nu are un program de screening. Și mai grav este că în țară avem doar un singur centru unde se poate face testarea genetică pentru nou-născuți, însă la privat. Am căutat și am găsit un singur centru, pentru că este o metodă diferită de cea pe care o faci când pui diagnosticul. Boala este genetică și este o boală gravă pentru că afectează celulele motorii din măduva spinării și determină paralizie și atrofie musculară. Cel mai important este însă să depistăm boala de vreme. Cu cât o facem mai repede, cu atât putem trata această boală și să avem pacienți cu atrofie musculară spinală fără simptome. Copiii cu atrofie musculară spinală nu au nevoie doar de tratament, ci și de o mulțime de echipamente medicale pentru a trăi, inclusiv de multe ședințe de recuperare, dar prea puține sunt decontate, iar părinții abia mai fac față. Este și cazul acestei mame, care are un copil cu o formă gravă de atrofie musculară spinală. Femeia cere urgent ajutorul autorităților și implementarea unui program de screening neonatal. La vârsta de 4 ani și jumătate nu își ține capul, nu poate sta înșezut, de alerga și mers, nici nu se pune problema. Și lista neputințelor lui poate continua la nesfârșit. Dar cel mai important să știți că în afara acestor lucruri este un copil normal. Atrofia musculară spinală este cea mai întâlnită cauză genetică de deces la sugari.